Sigur ai întâlnit și tu de-a lungul timpului oameni care ți-au spus că au avut dureri insuportabile de dinți sau poate ai fost chiar tu unul dintre aceștia. Ei bine, am să spun în continuare ce obiceiuri sănătoase ar trebui să adopți în viața ta pentru a nu mai trăi niciodată dureri de dinți. Ia aminte! Mergi la dentist cu regularitate din 6 în 6 luni pentru a ți se face o igienizare profesională, adică o curățare amănunțită a dinților tăi. Cu această ocazie se va efectua și un control al tuturor dinților. Cere dentistului tău să te învețe o tehnică de periaj corectă, învață-o și periază-te așa de 2 ori pe zi. Dacă nu te descurci, ia periuța cu tine în cabinet și pune-i mai multe întrebări. Folosește zilnic înainte de periajul dentar ața dentară. Aceasta te va scăpa de apariția cariilor interdentare ce sunt mai dificil de depistat și de tratat și de asemenea de afectarea parodontală. Folosește o apă de gură uzuală după fiecare periaj dentar. Evită tutunul, alcoolul, dulciurile și sucurile acidulate. Evită să mănânci și să bei sucuri acidulate după periajul de seară. Schimbă-ți periuța odată la 3 luni de zile, deoarece apoi devine ineficientă și plină de bacterii. Și cel mai important, cere sfatul medicului tău dentist legat de problemele dentare actuale, pentru ca acestea să nu se agraveze. Tu ești singurul care deține controlul cu privire la sănătatea ta orală. Dacă nu ai găsit încă un medic dentist de încredere, te așteptăm la True Dental Care. Eu sunt Tudor Alin, medic dentist în București și te pot ajuta să duci o viață sănătoasă cu mai multă încredere în tine. Te invit să dai like și subscribe și să rămâi la curent cu ultimele sfaturi despre sănătatea orală. Numai bine!